Salutare lume și bine v-am găsit la episodul 2 din Prank Omegle și hai să începem și cu acest episod, nu? Alături de noi l-avem pe Miculescu Andrei. Da, salut! Salut, boss! Și acum avem web! Wow! Acum pot să vă pup când vreau eu. Când vreau eu și când vrea muschii mei. Aman! Puțin. Hello, YouTuber. My name's Eve as well, but I don't know what you look Nu like. știu cine să ia și plus că nu m-am pus limba pe română, fac deșert game. Nu jur, hai da. Ce? Bă, Guessing you're right. să-și pula. Deci tot trebuie să-mi jur. Hai, vă doriți să verificați pe YouTube canalul meu, sunt sigur că vă place. Cum să-l verific? Raule, sper că nu scrie iar în titlu RIP Andrei. Nu știu, băi, ce ai putut iară ceva? M-a dat iar bani Omega. Iară scriu asta? Da, bine. RIP Andrei, partea a doua. Na. Păi dacă pui, bă, ți-e zic RIP calculatorul tot timpul. Moare. Îmi bagă cresul, mă, din gât. Mai ales când faci Omegle. Big Barsan. Da, oameni buni. Am un calculator tâmpit rău, dar sigur e mai bun ca ăla, ca al lui. Frate, ai un laptop spart. Na, îmi apare în față, cred că o să vedeți și voi pe video, îmi apare niște euro pe ecran. Euro. Euro, e. Cred că e guguțul. Oameni buni, mă lăsați și pe mine să dea niște... Amazonix cred că este sau ceva cu ei. Ăla fan. Ia-o venit? Ei, pusi. Să da mai încet. Îl pe mult. Bagă-te pe mult. Fuck. Da, oameni buni, nu mai pricep când crezea, deci... Să nu vă așteptați la mine cu ceva. Hai! Da, să dăm tonul un pic mai tare. Așa. Cred că ai văzut-o și tu pe una blondă, nu? Unde avea muzică tare? Da! Da. Cred că o să o vedeți pe amândoi la fel. A, să vedeți amândoi la fel, pentru că... Hei, boss. Ai văzut-o pe una care era machiată la ochi? Nu încă. Eu Dar știu că eu i-am dat pe toți pe mult, că s-aud pe filmare. Holy motherfucker! What the fuck, dude? L-ai văzut pe unul în sfârcuri? Nu, Gras? nici. Am văzut o stafie, bă. Cum adică? What the fuck? Ce prez are ăsta? Bă, ești prost. Oh! Cum adică? M-a speriat. T-a apărut în față? Ce, mă? Am văzut o fată, o fată urâtă rău. O să visez o lapte rău, bă. O să vă uit la video ăsta. Să te uiți. Cât de urâtă era. Scuzați, bă, what the fuck, dude, ăsta mă arată plapuma, ce pana mea. L-ai văzut și tu? Da, mă arată pe plapuma după vremea lui Pazvantichiorul. Da, bă, văd că... Am găsit două fete. Fete vreo, rău. cred... Ce pula mea? Nu știu, nu știu ce. Raul, cred că o să vezi și tu pe video ceva. Da, bine, că m-am tapet pentru episodul de astăzi, nu mai vreau să mă sperii. Am să las canalul lui Miculescu Andrei în descriere și pagina lui. Până data viitoare, eu v-am pupat, ceau și nu uitați să-mi lăsați un like. Și să vă abonați la canalul meu și Și la meu. și la el. Ciao.